Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou video pe canal. Eu sunt iFood și astăzi vom face un nou video tot aici alături de Mario. Salut! Și ne-am făcut și noi puțin pe aici, fraților. Avem și după câte vedeți am și un pickaxe și un topor de netherite și armura aproape full de netherite. În fel de-am căutat cu Mario și Mario e aproape full netherite. Precum Sparvel 40 de paturi, ceva de genul, pe 38 ăla. Și am uitat să vă arăt shulker box-ul ăsta cu enchantment. Am luat Look of the Seal, eficiență 4, Seal Touch 1, iar Seal Touch și cu din nou stăpsăleacă și iar Seal Touch. Am niște vezi de what the fuck? De unde am toți ăștia de la fondă? Stai să am uitat, am luat din... că am bătut dragonul, am bătut o dată. Vă arăt și unde, ca să nu vedeți că l-am luat pe creativ, l-am luat și listez abilit. Am bătut dragonul. Aici este o groapă foarte, foarte mare, pe care nu aș vrea să cad. Eu haideți, fraților, să vă arăt ce am făcut în ultima vreme pe aici. Uite, avem așa foarte mică. Avem, fraților, o nouă fortăreață sub pământ făcută de noi clar, doi care arată extraordinar. Să dau volumul jocului puțin mai încet, așa, sper că mă auziți. Deci este extraordinar, fraților, am făcut ceva cât de cât super, mai ales cu barrel-urile alea și cu lemnul, arată foarte, foarte mișto. Unde ești, bă, Mario? Eu te văd. Păi și eu te văd, îți văd doar numele. Aici este masa celor care sunt în breazlă. Fiecare stă pe un scaun din ăsta, suntem 1, 2, 3 și trebuie să fie și al patrulea acolo. Dar noi, de ce? Nu știu. Haideți să ne enchantăm și noi puțin pickaxe-ul ăsta. Tot îl avem. Oh my god, am uitat că trebuie să-mi iau enchant-urile din ăsta. Băi, ochii ăștia de offender îi pun aici, că am nevoie de ei mai târziu. Shulker-ul las la aici. Hai să facem pun pe ăsta. Am Seal Touch, Loss, nu, eficiență. Hai să-mi pun eficiență. Hai să-mi pun și Seal Touch. Am iar Seal Touch, Seal Touch și Lost. Hai că facem, uite așa, îmi pun un Seal Touch pe ăsta. Și pe lopată mi-aș pune un Seal Touch. Și asta cred că intră pe sabie. Nu merge pe sabie. Oare pe ce merge chestia asta? Cred că intră pe arc sau ceva de genul, sau nu am eu nivele. Uite, am niște lanternuri. Așa, să fac o leac curat în inventory. Am asta așa. Ia, mai am eu ceva aici. Asta, mai am eu niște șurcule cu dark oak. Niște blocuri de redstone. What? Cu niște ender pearl-uri. Stați așa că pun șurcările acum ca să vedeți și voi. Da, că aici nu știu ce am. Ender-alea și mai văd două șurcăre pe aici. Uite așa. Am 3, 4, 5, 6 șulcăre. Hai să începem cu primul șulcăr. În primul șulcăr am niște diamante și redstone și niște din astea și niște netherite. Oh my god. Las-l aici. Niște nether star-uri. Și niște nether star-uri. Aici am nether star-urile, le-am luat cu mare, mi se pare. Da.
un furnal, un pickaxe, o sabie de iron, o sabie, un enchanted golden apple. Asta mi-l pun că mai știu că mai aveam unul, sau nu, habar n-am. Am niște mâncare pe aici, niște cău. Aici am niște oi de niște eye offender. O undiță, niște golden carrots, alt enchanted golden apple. Aici am 4 nether-saruri, 64 de emeralde și încă 19 aici am făcut niște trade-uri cu nebunii ăștia. Am luat capurile de dragon, pățigionule, că mi le-a dropat. Am bătut de vreo 6 ori dragonul și mi le-a dropat doar de 3 ori. Am power 1, infinity 1 pe ăsta și punch. Deci îmi trebuie doar o săgeată în inventar. Perfect. Și aici am o grămadă de chestii, am încă 13 diamante care să le bag aici. Uite așa. Și am o grămadă de dark spruce oak din asta și spruce log din asta. Am niște slime ball-uri, niște gold-ori, redstone mult, care stați că-l fac acum niște cuburi. Crafting table aici. Așa. Vine 9 din astea. Atât vreau să văd. Mai avem unul aici. Am uitat care era ăla, fac. Asta am doar spus logo. Uite aici. Gata, bă, hai să-mi golesc șulcărul ăsta, sincer să fiu. Să mi le pun pe astea aici. Și șulcărul ăsta. Poate să mai am nevoie de el. Cine știe. Și mi-l pun aici. Dacă stare. Șulcăr în șulcăr. Hai să le iau eu așa frumos. Pe toate. Perfect. Stai așa că mai am unul aici. Și mă le las pe astea toate, uite așa. În bone, nether, load și atunci am pickaxe, dar le las pe toate în redstone. Și asta. Am, fraților, aici o micuță fermă de voi care trebuie să le tun. Nu știu de ce am omorât. Așa. Aici 3 cai. Care 3. Oh, fuck, dude. Așa. Aici niște foarfece pentru a tunde oile alea. Portalul ăsta l-am schimbat de acolo de sus și l-am adus aici. Și mai am ceva să vă prezint care e wow și care o să fie și cred că thumbnail-ul. Stați așa. Băi, fraților, și n-am construit nimic episodul ăsta. V-am dezamăgit din nou. Hai o leacă până în partea asta. Să nu descoperim chiar așa deodată. Sper că nu s-a văzut. Așa, și hai să vedem ce face Mario. Mario nu este aici. Mario, what are you doing? What are you doing? It's pe tine. Shut the fuck. Și acum haideți, fraților, să o luăm așa ușor. Și să vă arăt hanul nostru. Gen un fel de mini-magazin sau ceva de genul. Creeper. Geronimo. Sus. Ăla se învârte. Salut, Mario. Hai să vedem Creeper, hai mai repede. Și asta ar trebui spart aici. Atât vreau. Iță un cop de spate. Iță unde? În spate. De plăci. Nu da cu pickaxe, dai cu sabie. Bun, mai ești de aici. Și aici scrie, fraților, hanul lui Freeze, dacă vedeți aici sus. Dă-te, bă. Hanul lui Freeze. Și un clopot.
ca să sune mișto. Și ăsta e hanul, fraților. E super, super mare. Sus încă n-am amenajat, ți-am închis ușa în față, fraiere. Și avem aici niște scaune. Shut the fuck, man. Bă, tu vrei să pleci, nu? Da, voia să deschid ușa. Tu la el. Și când să deschid ușa, ai deschis-o tu și Aici e meniul. Niște pahare, ca așa e la Han. Și pe ăsta îl cheamă Gigel. Salut, Gigel. Ei, Gigel, poți să dai și mie un pahar? Paharele sunt pe masă. Thank you. Uite, 2 diamante noapte aici ca să dorm, dar încă nu am făcut aici sus. Închide ușile că vin zombalăi și creeperii. Și încă n-am construit aici sus ceea ce trebuia să fac. Merg cu seal touch, perfect. Așa. Și cam asta e așa. Așa se vede din afară. Stați așa. Se vede și din afară, să vedeți cum se vede. Am făcut niște mini felinare. Până să... Care de mine? Păi, Vasile. What are you doing here? Oh my god. It's a Ether, man. Nu te uita la el. Ăsta e hanul, fraților, de afară. Cred că arată superb. Ether, man, fugi! Stai în apă, că nu te poate omori. O să stau în apă. Stau în apă, dar să nu mă... Așa se vede, fraților, de afară. Uite că a căzut în apă. Ha. Băi, arată superb hanul ăsta, deci ăsta e epic. Epic. Aici avem casa lui Mario, bă, băieți. Hai să ne punem să ne culcăm. Pune-te și tu în pat, că nu pot să dorm fără tine. Da, de ce? Ți este frică noaptea? Nu pot să dorm pentru că nu mă lasă jocul. Bă! Uite, avem un tort acolo, dă-te o leacă. Parcă nu-i loc aici pentru sute de oameni. Asta ca să ne punem netherite-ul. Niște chesturi pe aici, cred că-s goale toate. Închizi, a? Rahatule. Păi nu mai da, meni, că mai am 3 vieți și jumate. Ai înțeles? Bă, te opor! Jucăm dueluri. Rad! Ce? Cine mă omoară că l-a omor? Aha, tu vrei să te omor, mă. N-ai șanse. Băi, și am uitat să vă arăt ferma de Sugar King cu nebunul ăsta care mă aleargă. Hai, mă, când ăsta... Criminal în serie. Fugiți. Nu mă te-ai dus, mă. Nu mă spune, cum să te pot. Ha. Și ha. Nu. Ce, ți este frică? Asta e ferma de Sugar King, fraților. Stai mă ca să le arăt oamenilor ferma. Mă, că nu-ți va nimic. Am strâns o grămadă de Sugar King. Și încă ne mai trebuie Sugar King. Pentru că trebuie să ne facem și noi să începem să ne facem artificii, ferme de creeper. Elytra am. He, boy. Au. Mațele. Ca să-l omorâm pe cel ăsta. Dat-o flag, mă. Dai cu flag, man. Mamă. Ai rămas fără oi, mă. Dai că trebuie să le omorâm. Le omorâm, mă. Le omorâm? Nu. Asta omor oi. Miau. Haideți, fraților, să mergem și prin portal să vă arăt. Hai pe aici, Mario, pe aici portalul. Hai să vă arăt ce am mai făcut noi. Am și o fermă, fraților, de scheleți. Am găsit un spawner de scheleți și am făcut o fermă de scheleți. Asta așa. Vii?
Așa, să rimă țăra, așa. Aici unde e portalul de Cristi. Ce fel face ecranul ăsta cu mine. Aici. Sper să nu cazi. Normal. Zbanc. Oc, 3 vieți într-o lovitură. Am luat-o prost, trebuie să iau în partea asta. Trebuie să mănânc o leacă. Ba nu în partea asta, mă, sus era spawnerul. Aha. Uitați aici spawnerul. Așa că trebuie să apară. Uite-l. Bă, da foc. Da, eu am o jumătate de viață. Bă, nu moară, bă. Da, și nu mai dau nimic, eu și omor. Și plătesc. Hai, trage. Nu poți să tragi. Uitați, fraților, și un adevărat spawner aici. Am găsit 2 spawnere și ambele erau cu scheleți. Și uite cât mi-a dat. O grămadă de săgeți. În dropările astea de aici de jos am niște oase care îmi va trebui mie ca să-mi fac și un câine. Așa. Și cred că va trebui să merg să caut un câine acum, nu? Shit. Hai să caut un câine. Uite, văd și o acacia, văd și o taiga. Hai, trebuie să mă duc la taiga acum. Hai, fraților, că până găsesc eu un câine, revenim. Haideți, fraților, că am găsit un lup din asta. Hai să iau și astea. Ia vină cu prietenul meu. Nu te mai uita așa. Gata. Câinele meu. Trebuie să-mi iau și un name ca să-i dau un nume. Și... What the... Pare vină după mine. Ce-ai găsit? Vezi, nu cazi aici? Se vede hanul, mă. Hanul lui? Ai freeze. Ai freeze, pardon. Nu mă cheamă ai freeze. Nu mă cheamă ai freeze. Hanul lui ai freeze. Mă ducem spre hanul lui ai freeze, bă. Da. Oare cum era să cad? Uite-mă, hanul. Uite-mă, hanul ai freeze, mă. Oh my god. Așa, fraților, se vede hanul. Și am uitat să vă spun că am și o speriecioare. O speriecioare de ciori. O speriecioare. Avem o speriecioare de ciori aici. Vă place speriecioarea? Și o mică grădină. Cam așa arată hanul ăsta, fraților. Și cred că ăsta va fi și thumbnail-ul. Cu câinele ăsta. Șezi. Așa, bravo. Câine cu minte. Ai știu că e cuvinte. Ridică-te. Hai, talent. Bravo, câine deștept. Uite ce fel face de poponeț. Hai, uite, mișcă. Așa, uite, zici că îi dasează. Uite, ce-o dasează, uite. Shit the fuck are you doing here? Uite speriecioarea. Sperieciori. Și v-am spus, fraților, trebuie să amenajăm și sus. Și o să o fac eu într-un episod cu voi. Cred că da. Și asta v-am prezentat-o, v-am prezentat și ferma. Nu mai am, fraților, ce să vă prezint, că v-am prezentat cam tot. Atât vreau. Vreau să iau papa. Gata. Atât. Aoleu, mă omoară asta. Că unii... Na, cuci. Da, și aia, zic. Na, ieși de acolo că te omoară. Oh, bravo, vine la tata. Bravo, Max. Max, jos.
Bă, dacă îți dau o lovitură, te omoară câinele ăsta. Da. Cum? Ai mâncat? Da. Da, dar nu-ți dau, bă. Stai să-ți arăt pe un animal. Uite, pe porcul ăsta, de exemplu. Uite. Așteaptă. Uite. Dă-ți de acolo. Uite. Mario. Dă-te, mă. Uite. La omoră, te-ai văzut? Da, știu. Și pe tine te omoară dacă fac așa. Mă duc ca să omor toți porcii. Hai cuțu. Bă, tu taci din cur, că eu te omor pe tine. Hai la porci lui Mario. What are you doing? Care de mine? Păi, da, nu? Nu! Dar atâta HP să ia dacă îți dau? Na, cuțu. Jumătate de viață mi-ai luat. Hai la porci, hai. Hai, că îți dau eu. Ți-am spart și geamul. Da, chiar la spate de mult. Creeper! Omoară porci! Nu știu, mă, prostule, mă. Stai așa că mi se pare că am eu niște lemn. Mario, îți trebuie o casă? Nu vezi, mi-a stricat? Îți trebuie o nouă casă? Nu vezi, mi-am lăsat tu și cu clipul ăla, data asta să nu mai existe monștri. Fac, nu mai dăm. Cine mă mai... Câinele! Dar cum mă, ți-am dat un acție și ăla mă atac? Da, fugi în casă, repede! De ce mai repede? Ce fac? Fugi! Nu știu cât te omoară! Mă, te omor! Nu, am omorât. Da, un prost. Gata. What the fuck? Stai că-l bat pe prostul ăsta pe geam. Da. Uite. Unde ești, mă, retardatule, mă? Aoleu! Aoleu, ciurătă! Aoleu, ciurătă! Mario, hai ia-ți paturile de pe aici, că avem treabă. Hai să iau și patul ăsta. Da, așa că trebuie să-ți iau toate nebunile astea de pe aici. Dau pictivă, tot. Păi da. Și asta. Și chesturile. Și ia și șulcărul. Îmi pare rău, bă, că a venit creeperul. Trebuie să te omor pe tine. Până îți refaci casa, va trebui să te muți la hanul meu. La hanul lui Freeze. Va trebui să minezi în continuu 2 diamante pe noapte. Și așa va trebui să plătești mereu. Păcat, nu? Păcat, mă, cum eu fac la loc când dita mai 5 minute. Păi las-ți-o așa, închidești tu frumos așa. Te-am închis acolo. Uite așa și hai să o luăm frumos pe sub apă. Vino mai repede ca să nu mai vii iar creeperi. Fuck. Tu ce cauți, mă, nu? De unde vii la ăla asta? Așa. Hehia, bun. Hai sus, văd. Ce-ai făcut? Păi, fraților, cam atât și cu acest videoclip. Eu am fost iFreezy cu Mario. Și până data viitoare, nu uitați să vă abonați dacă nu sunteți abonați, să dați acolo un mare like. Și să dați și un share, poate le plac prietenilor voștri ce fac și eu pe aici. Uitați așa că mă ascund în geam. Gata. Let's.
și ne vedem data viitoare cu un nou episod cu Minecraft și Breazla Luminilor. Pa, pa!